Bertola s-a născut la București la 12 august 1913 într-o familie de religie catolică. A absolvit cursurile Conservatorului de Artă Dramatică și a fost actriță a Teatrului Bulandra, dar a jucat și la Teatrul de Comedie, Teatrul Național din București și Teatrul Mic. A fost căsătorită cu regizorii Liviu Ciulei și Lucian Pintilie și a fost bună prietenă cu Jenny Acterian. A fost supranumită prințesa inefabilului și a avut o viață al cărui scenariu depășește toate filmele și piesele de teatru în care a jucat. Clodie Bertola avea origini italiene, franceze și germane. Copilăria și-a petrecut-o într-o mică localitate de lângă Ploiești, unde părinții săi aveau o vie. A primit o educație religioasă la un pension catolic din Paris, unde a fost trimisă după dispariția tatălui său. Obișnuia să spună că atunci când era mică, își dorea să fie dansatoare, însă a ajuns să facă teatru. A absolvit cursurile Conservatorului de Artă Dramatică, a debutat la Bulandra și treptat a devenit celebră în epocă, jucând în special teatru, dar apărând și în filme. A devenit muză pentru pictori, regizori, poeți și actori. Teatrul i-a furat viața personală, dar a și răsplătit-o cu 3 mari povești de dragoste rămase în istorie. Primul soț al lui Clodie Bertola a fost pictorul Ștefan Constantinescu, mai în vârstă cu 15 ani decât actrița. Știam că dacă voi rămâne cu el, nu o să pot să fac teatru, mărturisea actrița despre primul său soț. Următoarea poveste de dragoste din viața lui Clodie Bertola a fost Liviu Ciulei, mai tânăr cu 10 ani decât actrița, pe atunci student la arhitectură și la conservator. S-au căsătorit la 4 ani de când s-au cunoscut și au format un cuplu formidabil pe scenă, punând împreună bazele primei trupe a Teatrului Odeon în 1947. Toată viața mea cu Liviu Ciulei a fost teatru, mărturisea Clodie Bertola. Ultimul bărbat din viața actriței a fost Lucian Pintilie, alături de care Clodie a trăit peste 40 de ani până la moartea actriței. Povestea de dragoste a început tot pe scenă, unde Pintilie, cu 20 de ani mai tânăr, conducea echipa care filma piesa Omul care aduce ploaia, în care Clodie Bertola deținea rolul principal. Pierderea vederii a despărțit-o brusc pe Clodie Bertola de scenă, iar în ultimii ani de viață pe care i-a petrecut oarbă, a suferit cumplit din cauza durerilor provocate de o nevralgie de trigemen. A murit în anul 2007, în noaptea de 27 spre 28 decembrie, la 94 de ani. Să nu uităm, dragi prieteni, să cinstim și să iubim România în fiecare zi. Acest proiect este realizat cu sprijinul Guvernului României prin Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.